de soare și pârlit îngrozitor. Acolo când n-are treabă, orice babă este medic comunal. Viața aceea cipalțită e lipsită de confort occidental. Nu există bearărie, nici regie, doar un hoț de cârciumar care are marfă proastă și o nevastă ce să ține cu un jandar. Toată lumea! La plimbare este prost de nu te vezi. Trec mișcând omori din coadă spre livadă ale satului Cirez și te poartă sub escortă o cohortă de tânțari subțiri la glas, înzetrați la cap o sculă minusculă cu pretenție de nas. Hey,